Bună dimineața tuturor și urez un călduros bun venit membrilor care ni s-au alăturat în ultimul timp pe grupul nostru Croitorie Online cu Popelena Adriana. Vreau să vă propun astăzi să discutăm despre buzunar. Un detaliu important în croitorie, având în vedere utilitatea lui, mai ales în ziua de astăzi când toți vrem să avem la îndemână un obiect cum ar fi o cheie, un șervețel și evident nelipsitul telefon. Pe lângă utilitatea buzunarului, trebuie să știți că el are și o valoare estetică. Poate fi detaliul care face diferența între două modele. Poate fi abordat la pantaloni, fuste, rochii și așa mai departe. Pentru a vedea ce tipuri de buzunare putem construi, am improvizat pe o bucată de material cusăturile laterale ale unei fuste, poate să fie cusătura laterală a unui pantalon, a unei rochii și așa mai departe. În general, confecționez buzunarele după ce efectuez proba produsului, pentru cele care lucrează croitorie la comandă. De ce fac asta? Fiindcă la probă întotdeauna necesită cusătura laterală un retuș, un strâmtat, un lărgit și atunci nu vreau să risc să fac buzunarul prea mic sau să nu mai am de unde să-i dau drumul. Este o informație utilă și pentru cele care poate nu fac croitorie la comandă, ci doar retușuri. În momentul în care strâmtăm o fustă lateral, s-ar putea să pierdem utilitatea buzunarului, el devine foarte mic. Sau sunt forme de buzunar unde nu mai poți modifica. E bine de știut și pentru cele care nu practică croitorie sau nu fac retușuri, a strâmta un produs cumpărat de gata, care are un buzunar lateral și vreți să păstrați acel buzunar, trebuie să știți că modificarea poate fi destul de costisitoare. Deci, am improvizat aceste cusături laterale ale unui produs de vestimentație, care poate fi, cum v-am spus, fustă, rochie, pantalon. Ce fac în continuare? Desfac acele cusături laterale, odată trasate cusăturile laterale definitive, le-am presat, le-am descălcat cu fierul de călcat, și păstrez acel punct de reper, călcătura materialului, ca după ce confecționez buzunarul să nu modific forma care este definitivă. Deci desfac cusătura laterală. Păstrez această călcătură, o folosesc ca punct de reper pentru a nu modifica această cusătură laterală în momentul în care confecționez buzunarul. Și haideți să vedem ce feluri de buzunare putem construi.